Hristos a înălțat! Ultimul sunet, ultimul careu. Azi absolvenți sunteți și voi. E vesel, dar totodată e și greu, căci de acum ne despărțim de voi. Dragii noștri, în ritmul aplauzelor dumneavoastră, invităm absolvenții clasa 4A, doamna Neaga Veronica. Clasa 4B, dirigintă Prepeliță Iulia. Uitați-vă ce frumoși absolvenți avem noi. Clasa 4C, dirigintă Calestru Maria. Clasa 4D, dirigintă Săcrierul Lilia. Îi susțineți cu aplauzele dumneavoastră și părinți și colegi de școală. Dragi elevi, mulți stimați învățători, oaspeți și părinți, cu permisiunea dumneavoastră, ne asumăm cea mai mare responsabilitate de a începe sărbătoarea noastră de astăzi. Rugăm să ne onorați clipele festive de intonare a imnului țării. Careul solemn, dedicat ultimului sunet, se declară deschis. Din clepsidra aurie a timpului și iată-ne ajunși la ultima lecție a acestui an de învățământ. Este o lecție de bilanț a visurilor, a succeselor și a realizărilor. Cuvânt de felicitare oferim directorului școlii primare numărul 101, doamnei Săcrierul Lilia. Bună dimineața, copii! Vă doriți să plecați în vacanță? Sunteți gata, da? Mulți stimați părinți, colegi, oaspeți, dragi elevi, ultimul sunet marchează o zi deosebit de importantă din viața școlii. O sărbătoare plină de semnificații atât pentru elevi cât pentru pedagogi și părinți. Astăzi facem bilanțul anului de studii 2014-2015 și încercăm să răspundem la o întrebare. Ce am reușit și ce nu am reușit să realizăm? Răspunsul la această întrebare ne determină pașii care trebuie să-i întreprindem în anul de studii următor pentru a avansa pe anevoioasa cale spre culmele învățării.
la acest popas, permiteți-mi să mulțumesc tuturor celor care s-au aflat la datorie, cadrelor didactice, colectivului auxiliar, lucrătorilor cantinei, dumneavoastră, dragi părinți, și tuturor celorlalți parteneri educaționali care zi de zi, prin munca asiduă, cresc și dezvoltă viitoarea generație a țării. La final de an școlar, cele mai frumoase cuvinte și urări de bine merită discipolii noștri care au avansat pe calea formării. Cei 102 elevi care astăzi își au rămas buni de la prima învățătoare, de la școala primară. Aici s-a pus baza tuturor competențelor și deprinderilor de viață, care le vor ajuta să se descurce din diversele situații, să se manifeste și să demonstreze rezultate înalte. Mulți stimați părinți, vă adresez sincere mulțumiri, fiindcă ați fost alături de cadrele didactici, punând umărul la buna desfășurare a procesului educațional. Numai împreună cu dumneavoastră putem crește corect generația de mâine a țării. Tuturor! La fel cum înfloresc copacii primăvara, desfăcându-și frumos petalele albe una câte una, cum se întorc rândunelele pe aripa dorului, așteptate de soare, tot așa și voi începeți numărătoarea timpului, în zile, săptămâni, semestre, an școlar. Solista Țurcan Maria și ansamblul Țărâncuțele vor interpreta cântecul Hai, rândunele, hai! Conducător Rogovski Vlad.
copii. Vine să ne confirme acest lucru eleva clasei a 4-a A, Doloșcan Valeria. Parcă ieri te-am cunoscut, iubita mea învățătoare, dar cât de repede au trecut ani din clasele primare. Nu voi uita eu niciodată acel prim sunet fermecat și clipa când băiat sau fată în gingaș, în bășne așezat. Emoțiile ne copleșesc absolvenții, au și ei, sunt oameni vii cu emoții mari. Bravo, Valeria! Mulțumim frumos și o încurajăm! Câtă bucurie, nerăbdare, bună dispoziție pentru majoritatea elevilor școlii noastre. Și adio școală, câtă nostalgie pentru o parte din ei. Pentru ei se termină una din cele mai frumoase, mai fermecătoare perioade ale vieții. Din partea absolvenților, cu un cuvânt de felicitare pentru diriginți, vine eleva clasei a 4-a, de Roman Mihaela. Cu multă sfială am pășit pragul școlii acum 4 ani în clasa 1. Aici am întâlnit pe primele noastre învățătoare, doamna Veronica Neaga, doamna Iulia Prepeliță, doamna Maria Calescu și doamna Lilia Seclieru. Zâmbetul lor sincer și privirea caldă ne încurajau. Anii petrecuți alături de dumnealor au trecut pe neașteptate. Vă mulțumim pentru lumea miraculoasă pe care ne-ați deschis-o. Ați fost o călăuză pentru noi. Ne-ați îndrumat să descifrăm misterul cunoștințelor. Ați crezut în puterile noastre și ne-ați călăuzit pe calea adevărului. Ați zădit în noi cele mai frumoase și mai sacre sentimente. Acum a venit timpul să ne luăm rămas bun. Cu multă pietate ne închinăm și vă mulțumim pentru tot ce ați
ați făcut pentru noi, cu atâta suflet și ardoare. Scumpele noastre învățătoare, vă dorim ca toată căldura acestei lumini, ce ne-ați oferit-o necondiționat, să vă lumineze viața, să vă dea Domnul multă sănătate și să aveți parte de elevi care să vă umple sufletul de bucurie. Mulțumesc! Bravo, Nicoleta! Dar eleva clasei a 4-a, Dabija Nicoleta și ansamblu Țărâncuțele se alăture la frumosul mesaj spus de Mihaela cu cântecul Iubiți învățători. Orice floare, să fim mari, noi tot visam. Azi suntem plecați în lume, dar de școală ne amintim și de învățătorii noștri pe care noi îi iubim, pe care noi îi iubim. Învățătorii mei, învățători, azi am venit să vă aducem flori și lacrime. Școală ne amintim și de învățătorii noștri pe care noi îi iubim, pe care noi îi iubim. Învățătorii mei, învățători, azi am venit să vă aducem flori și lacrime de dor, noi vă iubim, scumpi învățători. Și dragi învățători, vă mulțumim și credem că cuvintele sunt foarte sincere. A fi părinte înseamnă a fi bogat, împlinit. Iată de ce, oricât de departe ar fi primăvara bucuriei noastre, oricât de apăsătoare ar fi tristețea sufletului, ne amintim, suntem părinți cu bucurie și cu emoțiile copiilor noștri. Cu un cuvânt de felicitare din partea colectivului de părinți ne vine doamna Șalari Tatiana. Încurajăm mămica, credeți că ea e fără emoții? Bună ziua! Cu emoții și cu tocuri. Dragi copii, am emoții așa ca voi. Sunt foarte bucuroasă că voi ați ajuns la o treaptă. Și din partea tuturor părinților vrem să spunem că profesorii claselor primare au o distincție aparte, care se numește prima profesoară. La fel în viața asta, ca primul dinte, primul copil, prima dragoste, primul salariu, primul e ceva important.
profesori, vă stimăm, vă iubim, vă dorim sănătate, putere, realizări frumoase și copii cât mai mulți, mai frumoși și ca mereu, cu fiecare promoție, să rămâneți în inima lor. Pentru voi, dragii noștri profesori, așa, doar câteva versuri. Mă rog pentru profesori, acei zidiți printre caiete, mă rog de voi, băieți și fete, cei necăjiți de multe ori, de rămâneau și rugari ca frații lor rămași de firea, poate aveau aznit mai tare și cea mai înaltă prețuire. Le aduc o floare în pridvor, ca o lumină întârziată și îmbrățișez cu viața toată risipa sufletelor lor. Pentru voi, dragi copii, vreau să vă spun că în față aveți un viitor. Așa că nu uitați să visați, să spirați și să fiți mândria noastră și a primilor voștri profesori. Numai bine și baftă! Mulțumim și așa să fie! Să spunem profesorilor un mulțumesc! 2, 3! Mulțumim! Mulțumim, dragi părinți și dragii noștri elevi! Sandu Gabriela, eleva clasei a 4-a B, ne va adresa aceste cuvinte. Mâna dascălului meu. Doamna mea învățătoare, parcă ieri era, știu clar, m-a întâmpinat cu o floare și cu un abecedar. Nici nu mă vedeam din bancă. Doamne, și cât aș fi vrut ca să fiu luat în seamă, să o ating, să o sărut. Îmi ținea stilou în mână și m-a învățat la scris, dar aveam și eu o vină, scriam prost, dar din adins. Când se pleca spre mine, tot parfumul din livadă și dulceață din stupire se rostogoleau grămadă. Era cerul plin de stele, era vară și în soare și buchet de imortele mâna de învățătoare. Ea credea când dau silința și mă strădui să o pricep, dar eram așa pierdută și uitam că sunt elev. Am crescut, dar nu mă lasă, mâna mângâii mereu, că icoană sfântă în clasă, mâna dascălului meu. Mulțumim, Gabriela! Cu frumoase culori ne vin acum dansatorii cu o horă pentru toți dascălii și toți care sunt în preajmă aici. Mulțumim frumos! Dragii noștri, timpul curge nespus de repede înainte, purtând pe creștetul anilor doar amintiri. Despre amintiri de școală ne vor vorbi elevile clasei a 4-a C, Mogâldea Evelina și Burduja Daniela. Adio clasele primare! La noi acum e mare sărbătoare, mai mare decât ieri, mai luminoasă și împodobită e întreaga clasă, căci astăzi ne luăm adio de la frumoase clasele primare. Sunt 4 ani de când întâia oară, sculându-ne cu grijă de cuzori,
Ne-am luat ghiozdanul și am pornit spre școală, sfioși, dar veseli și încrezători. Ne mai țineam de mâna mamei încă. Ne era frică, nici acum nu știu, dar ne îndreptam spre prima noastră muncă, ca să învățăm să scriem, să citim. Mi-amintesc întâia zi de școală. Au trecut de atunci 4 ani. Eu eram fetița cea cu minte, cu codițe și cu un ghiozdan. Mi-a ieșit în prag învățătoarea și mi-a spus cu glas zăios: hai, fetițo, să intrăm în clasă, că așa-i bine și frumos. Am urmat apoi ca pe o zână, răsărită parcă din povești. Datorită ei sunt înțeleaptă. Știu acum să scriu și să citesc. Ce caldă mâna mi-ați întins și am scris și am citit cu spor. Nimic în viață nu ușor, să fim destoinici ne-ați pretins. Odată poate ați lipsit, ce mult atunci ne-am necăjit, căci e ușoară truda noastră, dar sub privirea dumneavoastră. Nu ați văzut în ochi de stele popițe calde de mărgele, sau ați văzut acum, știu clar, dar le-ați închis într-un sertar. Trecut au 4 ani de atunci, ca soarele către apus, pe când ne înălțam cu o treaptă, vă sărutam mâna cea dreaptă și vă aduceam, Doamna noastră, tot cerul, într-o floare albastră. Lumina ei e și lumina noastră, dintr-un tărâm al cărții și al minunii, ca într-un zbor de pasăre măiastră, ne poartă blând în lumea înțelepciunii. Trecut au în zbor anii de școală, noi în clasa 4 terminăm și un bun rămas cu toții, din suflet vă urăm. Mulțumim, dragii noștri! Fascinați de misterul idealului, încercăm să descoperim taina cunoașterii temeinice. Pentru a ajunge la scopul depuneți eforturi zi de zi, clipă după clipă. Cum s-a menționat, pe parcursul anului 2014-2015, elevii școlii noastre au participat la olimpiade și concursuri locale și municipale. Cuvânt se oferă doamnei Aurica Donciu. Tradițional în școală se organizează concursurile pe obiecte la disciplinele matematica și limba română, iar pentru cei care ne-au reprezentat școala la etapa municipală am pregătit și niște diplome. Se discernează eleva clasei a 4-a C, Șalari Maria Nicoleta, pentru participare activă în cadrul Olimpiadei de Limbă și Literatura Română. Se discernează eleva clasei a 4-a C, Burdușa Daniela, pentru participare activă în cadrul Olimpiadei de Limbă și Literatură Română. Se discernează elevul clasei a 4-a A, Donciu Vladimiro, pentru participare activă în cadrul Olimpiadei de Limbă și Literatură Română. Se discernează eleva clasei a 4-a C, Mogâlde Evelina, pentru participare activă în cadrul Olimpiadei de Limbă și Literatură Română. Se discernează eleva clasei a 4-a A, Dogarov Vladlena, pentru participare activă în cadrul Olimpiadei de Limbă și Literatură Română. Se discernează elevul clasei a 4-a A, Dogarov Vladimiro, pentru participare activă în cadrul Olimpiadei de Matematică. Aplaudăm copiii! Astea sunt rezultate! Discernează eleva clasei a 4-a D, Lașcu Eliza, pentru participare activă în cadrul Olimpiadei de Matematică. La fel avem o diplomă de la concursul internațional de matematică Cangurou, care se organizează anual în o mulțime de state din lume și școala noastră ia parte de acum câțiva ani la rând și pentru cea mai performantă rezultat se discernează elevul clasei a 2-a, Bostan Sebastian, elev al școlii primare, învingător la concursul internațional Cangurou 2015. Bravo! Unde este? Felicitări și sperăm la anul să avem și mai multe diplome la concursuri internaționale. Învingător la concursul internațional de matematică, organizată Republica Moldova.
studios, dar matematician. Colectivul de elevi din clasele a doua, a treia și a patra au luat locul 2 la concursul municipal din istoria neamului cu genericul Grigore Vieru, poet al neamului. Acești elevi care au fost participanți la medalionul literar sunt Guțu Beatrice, clasa a doua A. Beatrice, unde ești? Artistă. Cerescu Victor, clasa a treia A. Curaj, băieți! V-a văzut Chișinău întreg și acum voi veniți atât de lent. Mogâlde Evelina, eleva clasei a 4-a C. Roman Mihaela, eleva clasei a 4-a D. Mateuța Lucia, clasa a 4-a, eleva clasei a 4-a D. Și cine credeți? Bostan Sebastian, elevul clasei a 4-a, a 2-a B. Bravo, Sebastian! Hai, curaj, El curaj! a jucat rolul lui Grigore Vie. Sperăm să avem și din Băcioi un Grigore Vie. Nu văd bucuria voastră. Locul 3 la concursul municipal, la recital de poezie, a luat Danilă Gabriela, clasa a 4-a D. La concursul muzical, cu mențiune, ne vine Danila Gabriela, cer scuze. Ea și cântă și recită, bravo. Da, Și învață bine, bravo. Succes bune La un alt concurs a venit cu mențiune concursul la Fântâna Dorului, etapă de sector, eleva clasei a 2-a, Tican Nicoleta. Aceste diplome, dragii noștri, ne încurajează atât pe noi cât și pe elevii noștri. Le mulțumim din tot sufletul și cred că merită toți, toată școala, să-i încurajăm cu aplauzele dumneavoastră. Însă viața este un examinator sever și obiectiv și fiecare va fi notat de doamna profesoară Viața. Cântecul Școala mea va fi interpretată de Danila Gabriela și ansamblul Țărâncuțele. Bine ați venit la școala mea. E doar o școală, însă avem ceva. Mă face să trec mereu de ce.
școală. L-ați auzit în mod diferit atunci când cu buchetul de flori v-ați apropiat de prima învățătoare pentru a asista la prima lecție în viață. Și atunci când el era mult așteptat înainte de vacanță. Și cu totul deosebit e pentru voi astăzi ultimul clopoțel, care e un hotar între treapta primară și cea gimnazială. Doar pentru totdeauna îți vor rămâne în memorie anii de școală. Aveți emoții dornici de a merge în vacanță, așa-i copii? se ivește mătasea razelor de soare, iar ecoul vacanței răsună din ce în ce mai intens. Copii, ultimul clopoțel ne prevestește că a sosit vacanța! Ultimul clopoțel! Bravo! Sunteți în vacanță, copii! Mulțumim tuturor! Acum, copii, de astăzi începe vacanța. Aveți ultima lecție, în cadrul căreia vă veți lua rămas bun de la dirigintele vostru pe întreagă vară. Eu v-aș aminti tuturor, pe perioada vacanței, aveți grijă, fiți atenți în cadrul jocurilor, când rămâneți singuri acasă. Sănătatea e în mâinile voastre. Din toate părțile suntem păscuți de pericole. Trebuie să ne protejăm. Atenție la traversarea străzilor, la jocurile care le organizați voi când sunteți singuri.